Bună! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. După cum vedeți, încă mai sunt puțin vânătă, dar asta este. Nu m-am gândit să-mi aduc și chestiile de machiaj, așa că mă suportați așa. Au trecut 2 săptămâni și încă sunt în convalescență, ca să spun așa, dar astăzi vreau să fac ceva pictat și ceva colaj, o combinație. Însă înainte vreau să vă arăt că am fost la magazinul acesta de artă și am luat această pensulă la 5 lei, este 2 de 0 și face linii foarte subțiri. Și la 10 lei am luat pensulele acestea.
vă zic și ce mărimi sunt, dacă văd pe ele, nu știu dacă scrie. Dar le-am luat pentru că aici n-am venit pregătită să pictez, dar dintr-o dată mi-a venit o idee și vreau să o pun în aplicare. Și am mai luat ceva de la Pepco, tot pentru ceea ce vreau să fac astăzi. Fulgii aceștia, care au fost 4 lei și sunt pe galben, așa, dar mă gândesc să-i colorez. Încă nu știu exact dacă o să folosesc chestiile astea, dar le-am luat să le am. Am luat și floricelele acestea. Acestea au fost 4 lei. Poate fac și altceva, alte tipuri de colaje, pentru că am găsit cărțile poștale, așa că o să fac, cred că mâine o să fac și un videoclip cu 2 cărți poștale ca inspirație din cărțile Șanei. Am luat și așa, fulgi pe alb, tot la 4 lei. Am luat sticăre, că tot ziceam că nu mai au. Acestea sunt de travel și când ajung la Sibiu vreau să mai fac 2 jurnale în genul la cel pe care l-am făcut Mariei. Pe acela am dat 3 lei, 3 lei au fost toate. Acesta cu litere și cifre și acesta cu ștrasuri așa, pe care mă gândeam să le folosesc tot astăzi din lucrarea de azi, dar o să văd dacă îmi inspiră chestia asta ceva. Și am găsit încă un album foto la 21 de lei, tot așa. Acesta este pe Maroc, acel pe care l-am folosit pentru vederile acelea. Și arată așa. Cel albastru avea și în partea de jos mai multe chestii desenate, dar poate e mai ok așa. Așa că dacă mai vreți să mergeți, mai erau încă la Pepco albume din astea și puteți merge să luați. Acum însă vreau să fac o lucrare cu niște flori pe care le-am luat, niște trandafiri uscați pe care i-am luat rândul trecut din trandafir și pe care i-am uitat aici. Și am găsit niște imagini pe Pinterest și vreau să combin, să vedem ce iese, ce ne duce mintea. Am luat paharul ăsta, mi-a plăcut mult, cu 6 lei l-am luat din SH pentru că v-am zis că am venit nepregătită, așa că m-am gândit să am ceva. Și acestea sunt florile, trandafirii pe care i-am luat rândul trecut, uscați, nu mai știu dacă vi-am arătat într-un clip anterior sau nu. Și arată foarte bine. M-am uitat acum după tot să văd dacă mai sunt așa nealterați, dar din păcate toți erau pe ce a trecut înghețul pe ei. Nu mai arătau ok, erau mucegăiți. Așa că mă gândesc să folosesc florile astea. Dar deocamdată aș vrea să fac un fundal și o să vă arăt ce am găsit pe Pinterest. Sincer, stați că mai știu, am salvat aici o mulțime de chestii, printre care și unele de Paște. Ceva ce mi-a plăcut coloritul este chestia asta. Aici văd că sunt și ceva colaje, așa că mă gândesc dacă nu cumva aș vrea să fac așa ceva. Mi-au plăcut și trandafira și aceștia din hârtie, însă o să văd dacă vreau să folosesc mai mult sau nu. Și mi-au plăcut chestia asta așa. Astea sunt flori naturale și pe fundal așa de acrilic. Ăsta este, cred că, dat pe un carton pânzat, dar e ok. Și
imaginea asta. Mi-a plăcut foarte mult, tot așa, foarte mult mi-au plăcut culorile. Văd că aici sunt și ceva lămâi și tot felul de flori. Din păcate nu am pistolul de lipit la mine, dar am lipiciul ăsta. Sper să fie ok. Și iar așa. Eu o să las linkul la bordul acesta de pe Pinterest și vă puteți inspira de acolo. Ăsta iar mi-a plăcut mult, dar m-am gândit să caut și astfel de lemne sau scoarță de copac. Eu vi le las să vă inspirați, dar ceea ce mi-a plăcut cel mai mult au fost astea. Asta și aceasta. Și mă gândesc să fac o combinație între chestia asta și lucrările astea două. Acum nu știu dacă o să pictez florile sau o să le las așa, sau o să fac o combinație și o să dau puțin coal peste ele, dar înainte o să pregătesc fundalul și mă gândeam totuși că aș vrea să am un fel de fundal cu hârtie din aceea, însă nu am nici primerul acela de lipit șervețele sau hârtii, așa că iar nu știu exact. Am ăsta de la Faber-Castell, lipiciu, și am și uhu, dar o să mă gândesc și o să văd dacă merge ceea ce am în cap. În cartea asta veche de dispozitive, de mașini unelte, și cred că o să încep să rup din ele, pentru că e hârtia mai gălbuie, așa mai veche și altfel se vede atunci când pictez pe ea. Așa că o să rup 3. O să rup 3 hârtii și o să încep să le lipesc, iar apoi o să văd unde o să merg mai departe.
O să las să se usuce și apoi o să dau cu acrilic alb, dar nu o să dau foarte puternic, o să văd cum. Îmi trebuie un burete. Să văd dacă am, ca să dau mai estompat. Dar o să ia ceva să se usuce, că nu am fionul și nu vreau să îl folosesc pe ăsta care l-am aici acasă, așa că o să lăsăm să se usuce la temperatura camerei, dar îmi place cum a ieșit acest fundal. După ce o să uniformizez cu alb, o să fie compact. Până s-a uscat hârtia aceasta, am mai făcut încă 3 pagini cu colaje din paginile acelea de carte. Aceea este o carte veche de dispozitive, un manual care nu mai poate fi folosit, așa că decât să ajungă pe foc, mai bine îl folosesc eu în lucrări. Și am găsit un burete așa, o să încerc să dau cu buretele, dar am și acrilexul acesta. Din păcate firma asta nu mai aduce, este o firmă braziliană și toate produsele lor erau foarte bune, dar din păcate nu mai aduc în România, așa că trebuiască să găsim alte soluții. Cred că nu știu că am cu ce să iau chestia asta, așa că să folosesc asta. Nu vreau să folosesc foarte mult. Sper să mai fie bun asta. Din păcate nu mai e bun. Așa că să încerc să iau din asta. Să văd cu ce. Și asta s-a uscat. Încerc să dau așa.
O să las să se usuce lipiciul, care cred că va dura vreo oră. Între timp o să mă duc să o ajut pe mama în bucătărie și după o să vin și o să dau puțină culoare peste aceste flori și peste penele acestea, ca să fie în ton cu trandafirii aceștia uscați și apoi cred că stați puțin să vedem dacă îmi place cum vine cu chestiile astea. Mă gândeam să pun câteva ștrasuri din astea, ca și cum ar fi o rouă. Dar să vedem, nu știu exact dacă pot să pun pe ele, dacă ar fi fost puțin albe. Să încerc cu mov și albastru sau cu rozul acesta. Dacă încercăm cu rozul acesta și să pun câteva. Să vedem cum iese. Ce ziceți? Cum arată? Parcă sincer îmi place. Nu știu dacă o să mai vin eu cu stropi. Știu exact ce o să mai fac în continuare. Parcă aici îi lipsește ceva. Dar să încerc cu galbenul acesta să văd dacă voi estompa florile acestea, dacă se vede vreo îmbunătățire. Trebuie totuși să aștept să se usuce, din păcate ăsta. Nu am răbdare. Nu am răbdare, mai ales când vreau să mă duc într-o direcție și nu știu dacă e ok, dar trebuie să las să se usuce neapărat, pentru că altfel se tot mișcă florile astea.
Pentru că florile astea nu stau, o să rup din hârtiile astea și o să fac cu lipici așa un fel de con. De fapt nu e un con, e așa ca un cornet din acela pe care o să-l pictez. Sincer nu vreau să fie foarte gros. Așa arată lucrarea. Sper că v-a plăcut procesul și v-a inspirat. Sincer, îmi place foarte mult cum a ieșit. Încă nu știu ce titlu o să-i pun, dar când veți avea videoclipul va fi și lucrarea pe site. O să vă las link-ul în descriere. Sincer, mi-a luat 5 ore să o fac. Pentru că lipiciul ăsta se usucă destul de greu și nu m-am gândit că o să fac ceva aici. Așa că n-am luat pistolul de lipit. Dar
Eu zic că a ieșit foarte bine. Încă mai e în proces de uscare. Sper să nu pice chestiile astea. Mă bucur că am pus ștrasurile astea. Îi dă un aer așa de, ca și cum cad strop de ploaie, de rouă, ceva așa. Mă bucur că am văzut chestiile alea pe Pinterest și am încercat, așa că dacă vedeți chestii și pe Google sau pe internet, oriunde, puteți să îmi trimiteți un link și o să mă uit să văd. Se pare interesante chestiile astea, așa că dacă aveți flori la care țineți sau care v-au provocat amintiri plăcute, puteți să le transformați într-o lucrare de genul ăsta. De ce nu? Sincer, ceea ce a costat au fost florile acestea și penele. Dacă eram la Sibiu, aveam mai multe chestii, aveam și fluturi aceia, mă gândeam că un fluturaș ar merge acolo, dar poate o să mai găsesc ceva flori la țară, pentru că mai merg săptămâna viitoare. După cum ați văzut, am fost la țară și am făcut acolo curățenie, dar din păcate trandafirii nu mai erau ca aceștia colorați, ci săracii după atâta ger arătau foarte rău, așa că n-am mai luat. Dar un lucru care l-am văzut într-una din pozele acelea au fost paiele, așa că dacă o să mă duc la țară o să adun niște paie și o să facem o lucrare și cu paie. Și la Sibiu am ceva lavandă. O să facem și ceva cu lavandă. De ce nu? Da, îmi place. Voi ce părere aveți? Puteți să-mi lăsați în comentarii să-mi spuneți ce ați schimbat la lucrarea asta sau dacă vă place, dacă nu vă place, de ce nu? De ce nu vă place? Dar da, acesta a fost videoclipul de astăzi. 5 ore mi-a luat, destul de mult. Nu mă așteptam să-mi ia atât. Mâine o să, fiind Paștele, o să fiu liberă, așa că o să fac 2 cărți poștale după cărțile Șanei și apoi mai vedem. Dacă va fi frumos, poate merg, eu știu, pe undeva, ori pe la zoo, ori prin parc, ori pe undeva. Găsim pe unde. Dacă v-a plăcut videoclipul, dați un like, un subscribe la canal, m-ar ajuta foarte mult și noi ne vedem într-un clip următor. Să aveți sărbători fericite!